Hei, mami, ușor. Of, bună, astăzi am fost la cumpărături și vreau să vă arăt ce am cumpărat. Partea asta, partea din stânga este de la Lidl și partea din dreapta este de la Carrefour. Este și Tiara aici, mă ajută să fac o gălăgie. Așa că o să vă arăt exact ce am luat. Pâine cu usturoi, pe care am și pus-o la congelator pentru că se decongela. Telemea. Așa. Pere bio. Perele astea de brânză pe care le adoră Tiara. Așa, castraveți în oțet. Spanac și salată. Așa. Lapte de cafea. Da, mami, lapte de cafea. Telemea. Am luat chipsurile acestea pentru Shebo. Vrei, mami, perle de brânză? Da. Ești sigură? Da. Așa. Niște ciuperci pe care bebe deja le-a desfăcut. Dovlecei bio. Așa. Migdale. Fasole la conservă. Fasole la conservă. Lapte. Cremă de brânză. Mami, nu desfaci întins peste tot, nu? Conservă de roșii. Niște roșii sherry. Pe timp de iarnă doar astea au gust. Așa că de astea am luat. Și dacă nu mă înșel, cam atâtea. Cam asta este de la Lidl. E și mândruța acolo. Neam. Iar de la Carrefour am luat avocado. De mami. Avocado fals. Ardei capia. Pentru salate. Deci începând de luna asta vom mânca mai mult salate. Licii. Sau cum se pronunță. Balsam de rufe. Așa. Roșii sherry, cum spuneam mai devreme. Folie de plastic. Iaurtul acesta pentru Tiara. Șamponul acesta. Apoi tofu pentru mine, pentru că am decis să nu mai consum carne o perioadă. Ceapă roșie. Castraveți. Salată. Rucola. De mami ce foșnește. Așa. Apoi
bureți de vase, iaurtul acest, iaurt, care e toată ziua ulei. Da, dă-i mami. Uleiul acesta îl folosesc pentru salate. Ulei de struguri, pentru că nu prea sunt fan ulei de măsline. Un muștar. Iaurt divin. Uite, ăsta e desfăcut, mami. Iată ăsta. Poftim. Poftim. Vrei tu să le desfaci pe toate? Apoi, chefir pentru tiara. Ouă de prepeliță, tot pentru tiara. Afine. Îi plac fetei afinele, așa că afine. Ridic pentru salată. Banane. Și morcovi. Apă, hârtie igienică și niște portocale. Am mai cumpărat, care sunt acolo. Mai sunt portocale. Și astea sunt cumpărăturile de la Carrefour. Cum e, mami? Ești bine? Nu, ești bine.